Sau dragii mei, astăzi jucăm Bad Parenting, varianta originală și în română, doar că pentru mobile. Cred că e originală, da. Stai așa, este cadoul de la unul față și da, l-am setat în română, nu știu cum e acum am mers. Nu se poate. Mă cheamă Ron. Ce poți vorbi? Lasă pica ca să citiți voi. Chiar dacă știți să vă chiar îmi pare fain. Asta că aici pot să-și alergă acum. Bă, voi puteți vedea că e chestia aia de verde. Sad face. Ok, hai să mergem. Dar e foarte tare că gen poate vorbi în freaking română. Gen, efectiv eu m-am uitat la limba și am dat Romanian. Bro, ia dacă și scrisorile. Nu. Bro, îmi dă iar reclamă. Măcar le dăm aici, nu e așa că citești. Ok. Bă, da, mi se pare așa o pisie de... la mâncare... Lil bro. Ok, hai să nu ne mai batem joc, că deja, da, bro, Lil bro. Bă, da, faza că arată gen... Pot să dau aici pe lumina, adică să fie mai luminat, dar e destul de perfect așa. Bă, după ce încălzesc mâncarea... Pasiile mele de demență. Bă, eu după ce încălzesc mâncarea o mai las puțin, nu mănânc direct. Bă, da, mi-era greu să mai intră. Argenil. Wow! Ce frumos! Wow. Păi așa poți mânca și o pizza, așa. Așa poți mânca și o pizza, așa, urma, așa, gratis. Bă, sper să nu se mai blocheze, eu zic că asta e originală. Da, originală e. Fiți atenți, bă, că mi-apare și când îmi dă reclamă. Reclamă e aceeași reclamă cu Zalando, dar măcar e scurtă. Măcar e scurtă. Mamă, mamă, vreau să văd partea aia când zice că m-a bătut de m-a încăcat pe mine. Mamă. Zic, păpușa aia l-a bătut masterul de s-a căcat pe el. Lil bro. Bă, da, gen, bro, e mai realistică versiunea, voi vedeți? Pot încă de la
Da, mă, încerc și eu să... N-a schimb. Radio-ul ăsta să-i mai vechi decât mamaia. Nimica? What the fuck? Iară reclamă, bă. No, bun, hai să ok. Hai să ce să... avem portalul alb, ceea ce înseamnă ok. Ar trebui să ieși pe da, mă duc la dracu să merg. No, bun. Bă, uitați-vă din copacii ăștia, arată mai clar. Câine curajos, fricos. Câine. Dumnezeu, ce te putea... What the fuck? Dacă nu era decât WhatsApp, aici e altceva. Brus. Mai ales că e realul. Ui, aici o să trec peste dialogul ăsta. Iar reclama la Zalando. Da, măcar e fain că o dă pe aceeași, gen nu dă alta mai grea, mai grea, mai mult. Ce dracu? Oare spelul schimbă la nume? Bravo. Nu, bă, acum... Bă, dar ce cute arată, voi vedeți? Mai ales cum își dă wiggle la fit. Bă, e așa cute, bro, voi ați observat? Și că pe mama o cheamă Robin. Robin din Tinerii Titani. Bă, dar ce cute e, bro. De ce-l omoară, bro? Nu merită asta-i, bro. E doar un copil, de ce-l omoară? Știam eu de pastile de schizofrenie, ce naiba, de demență. Că asta nu e prima dată când am avut halucinări. Fut reclama la Zalando. La Nuoterm Măcar durează 6 secunde și pula. No, bun, aici am rămas ultima dată. Când am levitație. Știam eu că aici nu se mai blochează. Știam eu că aici nu se mai blochează, mă. Nu, bun. Dragul meu. Am rămas blocat Edu. Cred că nu mai dă Ed. What the fuck, cum se uită asta la noi? Mâncați și creepy. Băi, ce-mi rămas ăla cu Ed? Cred că îmi dă acuș. Nuoterm Black Friday.
Mi-am scăpat pe microfon, bă. Hai să vedem cum se exprimă la bătăie să s-a căcat pe el. Programești. Uite și pe ăsta. Bă, ce cute e așa. Bă, ce cute e, bă, Doron ăsta, bă. Vreau să văd cum își dă uigă. Ce? Foarte, foarte rău. Aaaa, nu. Mă gândeam că zici că s-a căcat pe el. Ce cute e asta. Bro, dar trebuie să-i că s-a căcat pe el. O peșină mai are și moare. Glumesc. Spelul ăla. Nu căied. Bă, Doamne, mâncă. Dar ăla a zis în loc de că s-a căcat pe el, a zis foarte, foarte rău. Cum a zis și tata la început, cred că o să mai filmez o parte când zice nu știu ce pun eu. Zice, bă, dobitocule. Sper. Și cred că ne băgăm cu ăștia. Ne băgăm cu ăștia. Bă, dar de ce nu... Bă, nu e originalul, dar măcar e bun. E ca versiunea aia, e ca versiunea aia originală. Mr. Redface, așa Speed. Sau niște sunete ciudate. Cooked. Wow, joacul ăsta e plin de publicități și scurte. Ia uite la ce-mi dau acum. Give-ul, temul, give-ul. Nu trebuie give-ul. Ia, hai să vedem. Asta a vrut și el să dispare. Ia, hai să vedem ce fac ăștia acasă acasă. Să vedeți acum, să vedeți, m-au văzut de panorama sau o fură, vă zice. Scuzați-mi limbajul, dar... Nu ca mesaj! Bă, înțeleg povestea mai bine decât de când... Uitați-vă! Eram sigur că sunt jurături prin joc. Dacă crezi că sunt o curvă, ești de țeapă. Mamă, ce arată. Băi, da, e creepy, rău. Bă, da, e futuțeatul lui ăsta. Temu giveaway. Bă, temu giveaway, reclame, Zalando. Ce faci, da? Dacă să stau, bă, cu ăsta la masă. Așa. No, bun, hai să vedem ce se întâmplă. Te rog, nu mai bea și nu mai dau cu aia. Și că eu am probleme cu capul. Da, bun, acum să vedem. Nu s-a blocat jocul ăsta. El e față roșie. Mamă,
moare, vai, pula aia, pula aia. Și unde dracu camera asta? Băi, ce face la copil? La copil, bă! Băi, ce naiba, bă? Băi, un copil, bro, nu merită asta, coaie. Un copil inocent, coaie. Nu, nu, nu. Nu se poate. Ad, iară, bă, nu mai pot. Zalando, căran. Ce joc infect. Am ajuns să dau pereche. Nu mersi. Da, acum o să vă arăt și la început după ăsta. Dar ar fi fain să fac o continuare astea. Bă, nu omor pe noi. Da, chiar am uitat de asta. Cuida, că se ia. Big W for run, pentru că încearcă să-l omoare pe taxul. Big W pentru că încearcă să-l omoare pe taxul. M-am brăsit, cred că mă suntem povul măsa. Da, povul măsa suntem. Bă, da, ne găsește mort sau? Da, ne găsim mort. Coi. Ce trist e jocul ăsta, mă. Ia, hai să vedem spelul ăla. Nici că nu. Firenze, acum găsește spelul ăla. Vrajul ăla. Cam sad povestea, mă. Nu știu, bro, cam sad povestea, adică, bro, și horror și așa tristă, într-un fel. Și horror și tristă. Și o să vă arăt la început. Bă, ce speedrun, 18 minute, bro. Ce speedrun, bro, adică, da, și o să vă arăt și la început. Coi, foarte trist, nu? Era fain dacă ar face o continuare și gen asta să fie un vis. Doar de să se trezească și să fie speriat, gen. Ar fi așa, fain. Vrei, sad, rău.
Mă, bun, 20 de minute și bun, o să vă arăt la cine a început. A, da, și la așa a început. Ce vreau să... Da, mă simt perfect, adică nu e fake jocul. Băi, deci... Mamă, că șanjători. Hopa, bad parenting 2 coming soon. Ok. Futu-ți Mă, bun, acum hai să vă arăt. Acum să vă arăt începutul. Iar ușa asta schizofrenică. Ușa schizofrenică. Poate să înceteze ușa să mai cânte, bro. No, bun, hai să vă arăt. Și am văzut așa la început că vorbește română, am zis, bro, chiar trebuie să fac un videoclip despre asta, bro. Dacă m-am mai informat și eu de pe TikTok, deci am rămas obsedat cu jocul ăsta, e fain, bro. What the fuck? S-a blocat jocul. Deci uitați pe Romanian. Exit. Nu, home. Deci am de pe Google. Da, jocul gen Bad Parenting 1. Bă, da, oare când o să apară 2? Asta e curios rău. Eu la asta mi-s curios, oare când apare Bad Parenting 2. Mă, cred că pe la joc. Ignorați reclamele. Bă! Nu, bun. Futut. Atât chiar nu, că deschide ușa de 14, că a luat 14 zile să-l găsească. Come back to roll, yeah, vedeți? Să vezi cum îl face la dobitoc, bro. Bă, tâmpitule, du-te în camera ta. Așa vorbesc eu cu fracul meu. Nu. Da, băi, zici că așa a fost videoclipul. Bad Parenting, la revedere!